Bună dimineața și bun găsit la BU! Sunt Sabina Iosub și vă invit să rămâneți alături de mine în următoarea jumătate de oră. O să discutăm despre Republica Moldova, o să înțelegeți care sunt abordările aici la nivel european. Together with me in the European Parliament in Brussels is Sven Mikser. Thank you so much for your presence. Thank you for inviting me. You were rapporteur on Republic of Moldova. Let's see, what is your opinion now about this country? How do you see it? Well, Moldova in very many ways is a model candidate country. We have in Moldova a pro-European majority. We have a very pro-European president and government that also enjoys the luxury of having a pro-European majority in the parliament. So I think that Moldova has made a very good use of the time they have been a candidate country for the European Union. They have pushed ahead full steam with very many important reforms, but obviously with the strategic goal of joining the European Union one day, they cannot simply lay back and relax, particularly considering that there are not only traditional difficulties with implementing painful reforms domestically, but also outside players who would very much like to derail Moldova's path to the European Union. So I think it's important to keep the momentum and also keep an eye on all the outlying problems and challenges, both internal as well as external. We've watched closely what happened in the Republic of Moldova, and we've seen that it was a very difficult fight to be fought with the Russians that were trying to put things on another path, let's say. How difficult will be, taking into consideration the whole situation at the global level, let's say, to see Republic of Moldova keeping the path to the European Union? Well, we saw how actively Russians were trying to interfere in the presidential elections and the European referendum last year. There can be no doubt that there will be a similar attempt at interference during the run-up to the parliamentary elections later this year. I myself, I come from Estonia. I'm no stranger to Russian manipulations, Russian hybrid operations. I think that the rest of Europe has been slowly waking up to this threat. We have seen attempts to interfere in internal political affairs of different European countries over the years now. I think the magnitude of this operation last year was a bit of an eye-opener also for Moldovan authorities. So I believe that Moldovan authorities are better prepared. We, on behalf of the European Union, have been trying very hard to provide all the assistance, know-how, expertise that we have to help Moldovan authorities to be better prepared. But I think what is equally important, and perhaps even more important, is that we have demonstrated that we are fully committed to our end of the bargain by providing emergency energy assistance to Moldova, to preparing the growth facility that will be the biggest ever assistance package to Moldova from the European Union. So I think we have been helping to prepare Moldova for European integration, for European accession across the board in different policy areas. You've been Minister of Foreign Affairs and Defense. You understand very well what's happening now if we are looking at a lot of conflicts that appeared on the global stage. Taking all these into consideration, for the European Union, it will be a weakness or a strength to have another member? Well, I think that majority of the political parties, the pro-European political actors, understand that if we manage to
complete Europe, to make Europe whole again, and accept those candidate countries that are truly committed to the European ideals, then it will make us all stronger. Obviously, the big winner will be Moldova, because Moldova's competitiveness, the welfare of Moldovan people will be significantly improved as a result of the completion of reforms and the eventual accession to the European Union. But Europe itself will be stronger if we do not have those grey zones on our borders, if those countries that truly want to become members and demonstrate the ability to act as members, as part of the single market and customs union, as part of the foreign and security policy community, that they would be admitted. And I think it's important that we do not create any artificial barriers, any artificial obstacles to the path of those countries into the Union. We have seen that sometimes individual countries drag their bilateral issues to the enlargement debate, that the general enlargement fatigue in some long-standing member states plays into this equation. But I think it's important that we treat all the candidate countries based on their individual merit and do not keep those who really are able to become members away. In Moldova, some elections will come again, and I'm afraid that the Russians will try harder this time to influence the elections. What is your prediction, let's say, regarding the elections, if you have one? Well, we have seen that Russia doesn't shy away from whatever it can do to split societies in Europe, to hurt the European integration and the social cohesion inside Europe. We've seen Russia trying to engage in just primitive vote buying and also much more sophisticated information and psychological operations. And they will exploit the full arsenal of those tools in the upcoming election campaign in Moldova, just as they have been doing everywhere. Well, from the Brexit referendum or Catalan vote all the way to the Romanian elections. Yeah, so we shouldn't have any illusions. We should just be situationally aware and well prepared to deal with those challenges. At the same time, I think it's also important that we demonstrate political maturity in Moldova, obviously, it has been a luxury for the pro-European government and pro-European president to also have a parliamentary one-party majority. It may well happen that the Moldovan politicians will have to demonstrate their political maturity by being able to put together a working coalition that would not slow down on the path of reforms. Obviously, there are political players who are genuinely pro-Russian. There are political parties that have a rather different agenda compared to the pro-European agenda of the current government. But there are also, it's natural that in a difficult socio-economic situation, voters sometimes punish the sitting government even for things that are not really the fault of the government. That happens everywhere, and I believe that it's important that the pro-European politicians do not treat everyone who is critical of the policies, sectorial policies, as a Russian agent. So I think that political maturity and cool head is also very important. I've been recently to Chișinău in Republic of Moldova, and I've seen that the country evolved. I've seen with my own eyes. In your opinion, what are the most important things to be done there in Moldova? Let's say, what are the priorities for them, or the areas where they should accelerate? Well, I think the challenges are at least two or threefold. Obviously, there are some very important policy areas which are in the focus of European
politicians and political elites and the Commission and the Parliament, such as the judiciary reform and fight against corruption. But when it comes to Moldovan people, Moldovan businesses, then I think that it's very important to not lose sight of the strategic goal of improving the country's global competitiveness, improving the resilience of the economy. But in a shorter term, it's important for the people to feel then tangible benefits from the process. So I think that the real challenge is actually keeping one eye on the strategic perspective and the other eye on the welfare of a lot of the people, because you want to keep the people with you, and people will have to see that there are even short-term intangible benefits, that their lives actually improve. And I think that the growth facility, the growth plan provides tools for actually doing exactly that. And then obviously communication is also important. We want people to know. Sometimes, and I've seen that in my own country a couple of decades ago, politicians want to take all the benefit for the good things that happen for themselves and blame the European Union for all the things that do not happen or things that they don't like. So I think that you have to be generous and honest and give the European Union the praise it deserves for those things that are really good. Thank you so much for this discussion. Thank you. Continuăm și o să ne concentrăm asupra ceea ce se poate face și dinspre România spre Republica Moldova. Alături de mine este europarlamentarul Dan Barna. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezența dumneavoastră. Bună ziua și mulțumesc pentru invitație. Republica Moldova în centrul atenției Uniunii Europene, asta e bine, aș zice de la bun început. Asta e bine inclusiv pentru România, să aibă lângă, înspre Rusia, încă o țară membra Uniunii Europene. Cam când se poate întâmpla asta, dacă e să fim realiști? Este o fereastră de oportunitate, de fapt. Dacă e să găsim și un silver lining, acea luminiță în jurul unui nor negru ce e reprezentat de războiul din Ucraina, este faptul că pentru Moldova, în ultimii ani, tocmai datorită războiului din Ucraina și situației geopolitice complexe, s-au deschis ușile cu adevărat spre Uniunea Europeană, iar pașii pe care Moldova i-a făcut până în această etapă de începere a negocierilor de aderare au fost mult mai scurți, temporal vorbind, decât, de exemplu, experiența chiar a României, care a trecut printr-un proces de mai mulți ani. Universul de timp probabil e spre finalul mandatului acestei comisii, 2029-2030. Sunt niște obiective care sunt menționate cumva în discuțiile avute în această perioadă în cadrul și în Parlament și în comisie. Și spun asta pentru că Marta Kos, comisarul pe enlargement, alături de care am fost 3 zile în Moldova în 9, 10 și 11 mai, vizitând nu doar Chișinău, ci chiar la propriu toată țara, de la raioanele din nord, din Orhei și în Bălți până în Găgăuzia în sud, spune constant că Moldova este premiantul clasei în ceea ce înseamnă politica de extindere, politica de enlargement a Uniunii Europene, fiind cumva mai în față cu pregătirile și cu capacitatea aceasta de reacție la solicitările procedurale ale Bruxellesului față, de exemplu, de țările din Balcanii de Vest. Sunt menționate 2-3 țări, știți, Albania, Muntenegru, dar Moldova este prezentată ca premiantul în ceea ce înseamnă pregătirea. Și asta ne dă cumva speranța că am putea Moldova să fie prima sau în primele două, să spunem, țări care să beneficieze de un nou val de extindere a Uniunii Europene, pentru că aceasta e o prioritate politică și este un lucru important. Astăzi, Uniunea Europeană vrea să dea acest mesaj de extindere. Există interes pentru state, Moldova, Balcanii de Vest, să vină în Uniunea Europeană, ceea ce înseamnă că proiectul e viabil, e atrăgător, e interesant, e puternic, e viu. Iar faptul că Moldova se află în această poziție este meritul, pe de-o parte, al guvernării de la Chișinău, a spiritului pe care Maia Sandu a reușit să-l introducă acolo în Moldova și a imaginii pro-europene pe care o susține, a implicării, cumva legăm și de agenda din România, a implicării consistente a femeilor în viața politică. Știm că Moldova este un exemplu în ceea ce înseamnă promovare de aproape 40% de administrație. Iată că toate aceste eforturi sunt apreciate la Bruxelles, pentru că suntem în momentul de față în această etapă în care vorbim de începerea negocierilor cu un univers de timp, nu vorbim de 10 de ani, vorbim de undeva 5 ani în față,
cu o speranță că Moldova ar putea să devină membra Uniunii Europene. Pentru a fi cât se poate de plastic, o să zic așa, pare că nu numai Republica Moldova împinge pentru a ajunge aici în marea familie europeană, ci și Uniunea Europeană de această dată trage și mai tare de Republica Moldova pentru a fi parte a acestei familii. Plusuri, minusuri dacă intră Republica Moldova în Uniunea Europeană, pentru că știți, sunt oameni care se uită acum la noi și sunt critici la adresa Republicii Moldova și, mă rog, acestei apropieri absolut normale din punctul meu de vedere de Republica Moldova. Această bunăvoință, să spun așa, de care se bucură Moldova în plan european, vine din un anumit tip de avantaje pe care Moldova le are. În primul rând, mărimea statului și populația nu este, să spun, nu produce o perturbare în forță, să spun, produce un dezechilibru pe zonele în economia europeană, ci chiar vine un binevenit adaos, o adăugare pozitivă, fără să presupună ajustări semnificative structurale, cum se discută, spre exemplu, în cazul Ucrainei, unde vorbim de o economie pe zona de politică agricolă comună, un impact mult mai mare, care ar genera, bineînțeles, ajustări necesare în politica europeană și de aici elemente legate de ritmul în care ar trebui mers mai departe și cu Ucraina, care evident și ea este perfect îndreptățită și legitim să devină membra Uniunii Europene la un moment dat. Ori Moldova are cumva o volumetrie și socială și economică pe care o face foarte adaptabilă și oarecum firesc de asimilat în structura actuală a pieței comune europene și ăsta e un avantaj important. Adică nu sunt alte lucruri care să ridice semne de întrebare și de asta există această bunăvoință, spuneam, și în egală măsură, și foarte bine ați punctat și dumneavoastră, nu știi cât va rămâne deschisă această fereastră de oportunitate. Vedem că politica globală în momentul ăsta e destul de fluidă. Avem o Americă care e un pic în tangaj și politic vorbind, geopolitic vorbind, și atunci mesajul pe care l-am transmis și Martacos, l-am avut în discuțiile acolo și cu conducerea de stat din Moldova, dar și cu cetățenii, antreprenorii, primarii, tinerii cu care am avut aceste întâlniri acolo, a fost acest mesaj: utilizați acest moment cât de mult se poate, faceți cât de repede e posibil aceste reforme care sunt necesare, avem facilitatea de creștere, acele 2 miliarde de euro, reformele aprobate deja și la Bruxelles. Ai oportunitate, folosește-o cât mai mult. Și de fapt România în povestea asta poate să aibă un rol de pățit, să spunem, știți că tot pățitul e priceput. România poate să aducă experiența prin care a trecut în ceea ce înseamnă aderarea și apoi absorbția fondurilor și să ajute Moldova pentru a nu face aceleași greșeli, să spunem. Vor fi probabil altele, fără îndoială, dar e bine să aducem acest sprijin. Discutam și cu colegul dumneavoastră, știți foarte bine că urmează în Republica Moldova o nouă rundă de alegeri. Știm ce s-a întâmplat data trecută și, mă rog, cum au reușit să scape cumva din ghearele Rusiei. Eu personal mă tem că Rusia va încerca și mai tare de această dată să influențeze alegerile. Așadar, cam ce ar fi de făcut în perioada următoare și în caz de Doamne ferește, dacă cumva Rusia va fi cea care va reuși să schimbe jocul acolo în Republica Moldova, ce se mai poate face? Aici sunt două perspective, pentru că da, nu e nicio îndoială că Rusia va continua să investească milioane de euro, pentru că la o țară cum e Moldova, suma alocată de Rusia pentru a influența și a păcăli votanți și a cumpăra voturi reprezintă o sumă infimă, adică e mai puțin decât costul de război de o zi pentru Rusia, cât au investit în tot acest război hibrid. Deci acest atac hibrid al Rusiei pe societatea din Moldova va continua. Aici nu e niciun fel de dubiu, sunt confirmări, sunt dovezi, lucrurile sunt certe. Însă ceea ce cred că s-a schimbat un pic este tocmai experiența acestor 2 ani, experiența Moldovei la referendum și la alegerea Maiei Sandu, experiența mediată a Moldovei față de ce au văzut că s-a întâmplat în România cu TikTok și cu toată povestea alegerilor prezidențiale cu turul anterior anulat. Toate aceste lucruri au trezit cumva un pic de, nu știu dacă responsabilitate, dar conștiința cetățenilor. Și ceea ce trebuie făcut în continuare și e mesajul pe care trebuie să-l dea și autoritățile, dar și fiecare cetățean și fiecare român care crede că Moldova este o parte și trebuie să fie o parte a Uniunii Europene, este că, de fapt, fiecare vot contează.
Pentru că mesajul cu care Rusia a pătruns foarte bine n-a fost haideți în Rusia, că ăsta nu se vinde în Moldova. A fost e bună Uniunea Europeană, dar nu acum. Mai stați un pic, mai vedeți, mai încolo ne mai gândim și din cauza asta luați aici 50 de euro sau 100 de euro și votați în partea asta la altă, ca să mai vedeți ce se întâmplă. Ori oamenii au crezut inițial, e un vot, e votul meu, iau niște bani și nu e o mare dramă, că e un vot. De fapt, mesajul important este că, de fapt, fiecare vot contează. Că votul tău, alături de votul vecinului, al soției, al colegului de muncă, toate împreună îți duc țara într-o direcție sau alta. Și acest mesaj de direcție europeană, pentru că a fost foarte interesant mergând, spre exemplu, în Găgăuzia, o zonă percepută ca nu neapărat pro-europeană. Discutând și cu antreprenori și cu conducerea locală de acolo, oameni care vorbeau bine și engleză și au fost plăcut surprins, recunosc, ei, de fapt, aveau așteptarea să fie respectați. Faptul că Marta Cos s-a dus și a stat cu ei de vorbă, nu o poză din ușa mașinii 2 minute, ci 2 ore, ascultat puncte de vedere, păreri, probleme, situație. Îi vedeam și au și spus-o, spunea prima dată când un reprezentant european vine și vorbește cu noi aici, la noi acasă, la noi în localitate, la noi în comună, la noi în oraș. Ori dacă reușim, și este un efort al Comisiei în ultimele luni, 10 dintre comisari și-au prevăzut în agenda deplasări de 1-3 zile în Moldova, tocmai pentru a arăta că perspectiva europeană e una reală, Europa își ține cuvântul, nu doar prin acele 2 miliarde de euro și prin programul de creștere, prin prezență și prin suport, și că este o direcție care poate să genereze prosperitate. Că, de fapt, la finalul zilei oamenii așteptau drumuri, așteptau apă și canal, așteptau școli renovate, adică discuțiile erau aceleași și în Moldova, cum sunt și în România, cum e în toată Europa. Cât de mult contează dialogul, cât de mult contează să le arăți oamenilor că ei chiar sunt importanți și nu sunt doar așa ceva de bifat pe o listă europeană. Vă mulțumesc foarte mult pentru această discuție. Cred că trebuie să vorbim în continuare despre felul în care evoluează Republica Moldova și cum se poate scurta, să zicem, acest drum către Uniunea Europeană pentru frații noștri de peste Prut. Mulțumesc și eu. Cetățenii din România au contribuit mult la rezultatul alegerilor din România. Acum va fi momentul în care și românii să pună osul cât de mult vor putea. Mulțumesc foarte mult vouă celor de acasă. Vă spun să rămâneți pe Antena 3 CNN. Nu uitați că ne revedem și sâmbătă viitoare la 9:30. Cu bine și sănătoși să fim!